În Centrul de Recuperare Medicală Right Hand își desfășoară activitatea o echipă formată din medici și kinetoterapeuți de succes cu unicul scop de a ajuta fiecare copil să-și atingă potențialul maxim de dezvoltare. În vederea acestui lucru, ei se instruiesc periodic în cele mai eficiente terapii de recuperare. Bine ai venit în locul unde încolțește speranța, unde lucrăm pentru fericirea familiei, prin redarea zâmbetelor copiilor și zburdălniciei caracteristice acestei vârste fragede. Terapia Voida este un concept de tratament care are la bază locomoția reflexă și se adresează copiilor cu întârziere neuromotorie de diferite etiologii. Pe baza unor stimuli preciși și din poziții ale corpului bine definite, se pot declanșa reacții involuntare și reciproce care au caracteristicile unei locomoții. Ca și centru, acumulăm o experiență de aproximativ 7 ani, personal de 14 ani, prin îmbinarea profesiunii de fizio-kinetoterapeut, studii cu o durată de 5 ani, cu cea de medic, multiple workshop-uri și rezidențiat în curs în reabilitare medicală. Terapia Bobat se adresează cu precădere paraliziilor cerebrale. Are la bază inhibiția mișcărilor exagerate și facilitarea mișcărilor normale involuntare. Aceasta doar ca o trecere în revistă a faptului că recuperarea este un segment delicat care necesită cunoștințe multiple, dar și răbdare pe măsură pentru a obține rezultatele dorite. Terapia Schrott este cea mai eficientă metodă de tratament a scoliozei, fiind singurul program care face o corecție tridimensională a acesteia. Exercițiile fizice sunt combinate cu exerciții de respirație ce cresc capacitatea vitală, stopează și chiar reduc deviația coloanei vertebrale. Putem afirma cu certitudine acest lucru, în experiența Centrului de Recuperare Right Hand, existând rezultate concrete. Pentru a putea înțelege recuperarea neuromotorie a unui bebeluș și a ne putea bucura de succes, este foarte important ca și părinții să înțeleagă alături de noi etapele de dezvoltare normală ale unui bebeluș sănătos, etape la care ne vom raporta în permanență în cadrul procesului de recuperare. Totodată, ele ne vor ajuta să nu facem erori, chiar din dorința sinceră de a accelera procesul refacerii, în realitate îngreunându-l. Terapia Ponseti, metodă acceptată la nivel mondial pentru piciorul strâmb congenital. Piciorul tratat prin această metodă va fi puternic, flexibil și nedureros, asigurând o viață normală.
Așa se face că vom ști ce să așteptăm de la bebelușul tău. Vom ști când va prinde o jucărie, când va realiza transferul jucăriei dintr-o mână în cealaltă, când va sta înșezut și cum va face acest lucru, când va merge de-a bușelea sau dacă va merge și când este pregătit să se ridice în picioare. Hidrokinetoterapia. Pentru bebeluși și copii sănătoși sau cu deficiențe motorii, completează programul recuperator prin activități acvatice adresate afecțiunii sau categoriei de vârstă. Aici învățăm toate aceste lucruri și împreună analizăm și observăm fiecare achiziție motorie a bebelușului tău și vom învăța cum să o stimulăm. Nu în ultimul rând, centrul este dotat cu aparatură ultramodernă de electroterapie, laser, ultrasunet, drenaj limfatic, unde și părinții pot beneficia de tratament. Drenajul limfatic e perceput de părinți ca o metodă foarte plăcută și eficientă. Terapia e specializată mai ales pe tratamentul edemelor, prevenirea și tratarea durerilor, grăbind procesul de vindecare. Așa se face că sute de părinți care au trecut pragul acestui centru de recuperare, îngrijorați în legătură cu cazul copilului lor, au observat rezultate concrete și o largă majoritate au plecat radiind de bucurie și mulțumire. Și tu poți fi unul dintre ei.